bobiță. Cel puțin o dată pe zi intri pe aplicația de vreme să vezi ce te mai așteaptă, nu? Eu recunosc, intru cam o dată la 2-3 ore. Și acum 2-3 ore aplicația mea de vreme m-a anunțat că va ninge în București până la ora 15. După aia gata. Între timp s-a răzgândit. Acum îmi arată că până la ora 17. Te rog, dacă ești în București, verifică și tu. Poate a mea a luat așa puțin ras. Mai ninge sau nu mai ninge? Anunță-mă și pe mine pe WhatsApp 077 100 1872. Rămânem cu mâna asta Love Sick și cu Justin Bieber plus Blue Stop Friends. Bine, cu Pro FM. Please, man, pretty please with a cherry on top. So chill, chilly, really penguin feather road. Cause I'm sipping, yeah, that's all. Yeah, stepping stone. Already acting up, get your weapons wrong. They only killing time, another second gone. I heard your man at home, now you melatonin, but you acting young. And you hella grown. She giving me love, but my energy up. Every time it's finna be summer, only got the memories of us. And now we industry lovers, they making enemies of us. I mean, sometimes me and brothers, they drain this energy from us. Visit Italy, be my senorita. They either or I be there, either way you need a visa. I ain't talking about MasterCards, debit cards, either. Credit charge, Kermit the Frog, margaritas. Yeah, she got a man on me. Yeah, you wanna lay the hands on me. Yeah, but he should see the way she dance on me. Yeah, wishing I ain't had no pants on me. te ajută când ai nevoie de bani. Noi. Virgin Radio, colegii mei, Bogdan, Șurubel și Ionuț i-au dat play, nu s-a ghicit, dar fii atent ce s-a răspuns greșit. Bă, dar vorbesc în rime, să știu ce am. Bum. This morning on Virgin Sonic. Suntem la Virgin Radio, bună dimineața, 5.000 de euro, un zgomot nou-nouț. Tu ne spui ce se aude și câștigi banii pe loc. Noul zgomot este ăsta. Oana din București. Ce se aude la Virgin Radio? Eu cred că e un sistem de prindere cu Aris sau Sky care este deschis. Vine la casa Adidas. Judecătorul a grăit? Răspunsul tău, Oana, este greșit. Adrian din București pentru 5.000 de euro. Ce se aude la Virgin Radio? Este un om sorbind ultimile picături dintr-un pahar cu apă, dintr-un pai. Răspunsul tău este greșit. Mergem în Ploiești la Sabina pentru 5.000 de euro. Ce se aude la Virgin Radio? Zic că este zgomotul ca
Atunci când torni cola într-un pahar. Răspunsul tău este greșit. Nu e asta. Deci o nouă șansă să ne spui ce se aude. Un zgomot nou-nouț, o nouă șansă la 5.000 de euro. Another chance to play again. On Virgin Radio, Virgin Tonic. Back tomorrow morning when you wake up. On Virgin Radio. Virgin! La EMAG îți iei tot ce-ți dorești în răt. If